Pentru rețeta acum este pentru vegetarian și pentru copii este foarte important. Nu în fiecare zi carne și pește. Faci ceva cu legume și cu proteinele și albuși în formă de brânză și în formă de unt sau cu ou. Și rețeta asta este cu dovlecel, ou, telema de vacă, făină, unt și ulei de măsline și pentru aroma un puțin sare și piper. Așa. Sunt spălat și acum tăiat asta în cupuleță. Dovlecel este un legume. Să lucrez în fiecare lună. Este nostru. Este foarte gustos, aromatizat și bun pentru salat sau pentru legume îngratinat și fiert. So. Și asta tăiat în cupuleță. Cupuleța aproape 1 cm în form. Asta. De ce eu lucrez cu coașe? În coașe sunt mai multe vitaminele și aroma. Și pentru o mâncare vegetarian și fără carne sau pește, este important, este multe gust și aroma. Și asta sunt în coașe. Și când am spălat dovlecel sau fiecare legume cu apa caldă, eu sunt sigur, sunt curat și bun pentru familie. Mai bun, ce mai bun este când vecin este un țăran și acolo sunt legume sigur fără chimii, fără nimic. Ok. Pentru aroma plus, lucrez cu telema. Pentru asta am un rasator și aproape 30-50 de gram de telema bună în ras. Așa. Suficient. So. Am separat ou de albuș și de galbenuș. So. Mama mea pune asta în apă și lasă o săptămână și apa este foarte bun pentru flori. So. Ok, așa. Ok, acum albuș și galbenuș. Galbenuș am pune 2 linguri de ulei de sorefloarele sau ulei de măsline. Dar când este ulei de măsline, te rog extra virgin. So. Și amestec asta. So. Și albuș bătut. O priză de sare. Și acum galbenuș și albuș. Amestec. So. Și 2 linguri de făină. Așa. Este la fel un aluat pentru
tartă de dovlecel. So. Pentru topa în cuptor, și las asta 20 de minute, 25 de minute în cuptor, îmi pune un sticle de ienal. Este rezistent pentru cuptor sau un tavă pentru cuptor cu silicon sau cu simplu. Important este că este o simplu tavă în cuptor, pun asta în hârtie de copt. Eu pun aici un puțin unt. So. Ok, mise en place este făcut. Ienal, pahate, sticle de ienal este un puțin cu unt aromatizat și telema, sare, piper, aluat, am făcut cu albuș pătut, calbenuș, puțin ulei de măsline și făină și acum fierbe dovlecel. Pentru asta fierbe apa, 2 minute în apa pentru facem legume al dente. Fără sare, fără nimic. Când dumneavoastră gătești pentru copii, este asta suficient. Când dumneavoastră gătești pentru dumneavoastră, pentru familie, pentru prietene, pune un puțin pastă sau supe de legume sau supe de pui. Da? Acum sunt fiert 2 minute. Pun asta fără apă, așa. So. Asta este aluat. Aluat am făcut cu albuș pătut, calbenuș amestecat cu puțin ulei, 2 linguri de făină și acum 30 de gram de telema și dovlecel. Și acum amestec asta. Și acum este important un puțin gust. Da. Nu trebuie sare, pentru că telema este un puțin sărat și asta este un sare natural. Ok. Și acum pun asta în vază de ienal sau în formă de cuptor. Și acum în cuptor. Temperatură 60-180 de grade, depinde de dumneavoastră și depinde de cuptor. Este pentru gaz 3 și pentru 30 de minute. So. 30 de minute sunt plecat și tartă de zucchini, un menu vegetarian. Când se schimb telema cu un puțin tofu și o sosă de soia, fără ou, se poate la fel pentru post. Și în cauza de ou, în spațiu de ou, pune un puțin creme vegetativ și este un menu post pentru copii și pentru familie. So, așa, pe masă, dar nu asta caldă. Lasă 10 minute relax și pentru a timp un puțin decorație. Verdeața. Și așa. Pufta bună!